Bună dragilor! Astăzi vă prezint cum pregătesc eu aceste gofri sau waffles minunate, crocante la exterior și pufoase în interior, care vă vor îndulci toate diminețile. Pentru a pregăti wafele sau gofri avem nevoie de 250 de grame de făină, 2 ouă, 250 de ml de lapte la temperatura camerei, 100 de ml de ulei de floarea soarelui, 100 de grame de zahăr, un pliculeț de praf de copt de 10 grame, un praf de sare și 2 esențe cu aromă de vanilie. Într-un bol pun ouăle, zahărul și sarea și le bat spumă. Așa va trebui să arate ouăle bătute spumă. Acesta este secretul pentru a avea niște vafe pufoase. Acum voi înlocui mixerul cu un tel. Adaug uleiul și laptele. Esența de vanilie. Într-o sită pun făina și praful de copt și le cern în ouăle bătute spumă. Încorporez cu mișcări lente, doar cât să fie încorporată făina în spuma de ouă. Nu este nicio problemă dacă mai rămân cocoloașe de făină. Important este să nu amestecăm prea mult. Și aceasta este compoziția pentru vafe. Am încălzit bine aparatul de vafe și îl stropesc cu puțin unt. Voi îl puteți unge chiar și cu ulei. Și pun compoziție cât să umplu forma, dar să nu dea pe din afară. Este valabil ca și pentru clătite, este posibil ca primele să nu fie perfecte, dar nu este nicio problemă. Vor fi celelalte. Acum închid și las pentru 3-4 minute sau depinde de aparatul vostru de vafe. Vă veți da seama după miros când sunt gata, dar oricum în jur de 3-4 minute cu siguranță va fi nevoie să fie gata. Și uitați cât de bine arată. Acum le voi scoate pe un grătar și continui să gătesc toate vafele. Ung forma cu unt, pun compoziție și las să se gătească pentru 3-4 minute. Ia uitați cât de bine arată vafele mele. Sunt extraordinar de pufoase și crocante la exterior. Arată minunat. Puteți servi vafele cu dulceață, cu unt, cu sirop de arțar sau miere sau, de ce nu, cu Nutella. Eu am preferat de data aceasta să servesc vafele cu fructe proaspete, cu zmeură, cu mure, afine, căpșuni proaspete. Am adăugat și un praf subtil de zahăr pudră și am acoperit totul cu puțină miere. Asta a fost tot, sper să vă fie de folos rețeta. Mulți pupici, pa, pa!